Salut! Mergem la Diosic. Facem o ieșire așa ca de sâmbătă după schimbul 3. Plecăm până la Diosic să-l vedem pe Dani. Dani! Și așa nu ne-am văzut până acum niciodată. Să vedem cum merg bilele pe Diosic. Bilele de la Poseidon Carp. Așa, ne apropiem de intrarea în paradisul crapilor Diosic. Unul dintre cele mai frumoase lacuri din România. Una mosca. Ăla e pe senzor de mișcare sau? Filmează până e gata bateria. Asta 5 ore. Asta bottom tam modell egész nap sem.
Nici aerul nu mai bate, mă. Nimic. Ajunge cu spombălitul. Stai pe luta, pe tine. Dragă.做这两个两岸。L'hanno dato fatto continuare a casa da un giorno a chiamare mi-a plăcut așa și lucrătine așa exact acolo să fie Io am tot, când pe etapă am tot de pe de palu, cam tot. Deja è il de venerdì.
Plac. Penso bene? Ma non c'è iniziato un giorno, io voglio stare da non Hai questo è un po' la non lo so. No, non ti fai lo stesso. non dopo le el mare, numai bea acolo și vezi cam câte faci 5 cm mai mic. Dacă îmi primiți, am 2 cutii, ăla cum mai primit până acum 3 cutii așa. Lege pare. Da vedere, Ți intră o cutie din asta, uite, vezi? Ai deja cutiile de acolo, în top și invers. da, așa cum vedea că nu. Să bagi în asta. Dacă întorci ca și cu bagi, Da, înțeleg. Da, ăla e mai mare, mă. Adică am înțeles că e aia. Nu mai mare, totul. De 2 ori. dar nu-i mai înalt. Nu mai mare. Aia spun. Da, bine, ce te rog. Poate... Nu-mi bate. O muri și drept. Hai să stai stat foarte mult, să bagi nu putea să omorât. Puteți să vă afectați. Și am rățește. Am văzut că și la aer condiționat în mașina alea, de până la aer, de doar, indiferent, ești pe ăla. De parcă ne-a fost mai bine. Ranul ăsta. Da, mijlocul, mă. Dacă om stă acolo. Cât e de mare, hă? Da, pe unde? Ăla e important. Plin cu fiere, nu știu, careva o dat cu ăsta, cu vestele pe aici. Plin cu fiere, și când ridici așa și cum aveți fierele. Vedeu? Auzi? Cred că nici câinile nu stau afară. Suprafață. Acolo unde e o nădit cu bilă. Ia numai cu bilele. Bilele. Ăsta e corda, longcean. Numai sub el are verde și de aia se vede așa mai mult. Nu, se pare să cagată sau... Tare.
vezi ăsta de la doamne hrănesc. Două, trei, nu știu ce chiar. Ce antene în ghidă? Decât de 2. Dar un bătai, tu da la Pe bani. 29. La mine. Și ăla că e din tăceam în două cătuni de... Nu, acolo e balinca, nu e ăla are. Până acolo are. Încoace n-are. Încoace are, băi. Încoace 2, 400 de euro. Давай, это воздух. Вот это что. Dar aici puțin. Poglin. Da? 7 kg. Ia la ei. Uite acolo. Găina. Obiectele. Lubina. Da. Ia. Cu pastă, nu dai, plumb cu pastă. Nu. Nu? La cetareu, nu mere. A? La cetareu, nu mere. Da, acolo stătici, mă. Eu mă bucur că nu intră la bag-uri mult. Știi? Mai pui și din aia. Tot asta că e tare pe ea. Ce făcuși? Tot. Poți? Au fost una lângă alta și nu-mi plac. Ha, zi. Așa cu ăla, 8 kg 900. Tot așa. Cu sling. N-au chine, zic eu. Opa. Acolo-i. Ce tare. 9 kg 400. Cu ăla. Cu sling cu tot. Bun pe. Au dat și ei, am luat și noi. Mersi. Dar el o zis de mine, nu? Da. Noi am plecat de la Mascu. Bine. Am stat cu niște băieți de la Arad, de la Narco Cam. Nu mă cu mine, nu, nu mă bine acolo. Ce vă dați la tine? Are vorba. Și un pescar cu experiența lui Pepi, îl spune că face bine primul.
Îl bagi în sapă. Îl bagi în sapă. Și facem bila e bună. Încearcă-o, vezi dacă îți place. A mie nu trebuie multe, că n-am văzut că nu. Îi ce trebuie. Da. Plecat un băr. Am intrat în scuze. Iară. Aha! Iar o plecat un băr. A plecat un băț. Iară? Până la una barna. Ja. Are bun. Fu! Da. Cred că nu le place marginile. Usa soltai, da usa aizei. Che zapșai. Acam. Aha. Igen. La drașusa. Igen, o familie. Igen. N-ai voltaj, da? Ba, dok înțeles. Nu l-ai luat în zi. Non so bene, gli spazi, allora Fix acolo a sărit unde-i patul de nas. Spiccica. Mergi la mea, sta mă Allora, prega, quando riusciamo a stare Au mă ce slab mere la vecini. Doi pești astfel. Să-ți două, ca așa. Agață, brici. Zici acolo să se crește pe inline? Da. Dar bine, plumbul ăsta care l-ai tu poate fi adaptat și pe post de elicopter. Care ăla care ți l-am dat? Da. Cum, dracu? Dai de întijă. Nu? Îi pui manșon și n-ai elicopter. Nu o să vedem. La balubă? Nu fain ar fi să iasă unul de 17, 18, 20. Eu ți-am spus, când apare primul de 15 m-am luat și m-am dus acasă. Primul de 15. Păi dar n-am zis așa. Nu 20 ai zis. Nu 20. Am zis 20, 15. Tijele astea sunt bune, o să vezi. La bag-urile alea, dacă nu le rupi, adică nu le rupi în apă, Dar nu alea hai să-mi fie le așa. ai tu mult timp. Și astea sunt făcute să fie ok. Și dacă trebuie să iasă vârtejul, nu lipit,
Ce zice? Șui. Șui, nu? Este tot la Hai. E datul. Trebuia să iasă afară pe partea cealaltă. La colegul îi place când intră așa sub ponton. Auzi, o mai rupt în băț așa. Hai. Serios? Mhm. Nu. Produsa meu vine ăsta, fix ca ăla. Pa, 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 pa. Altele pe filmuți, pe film. Îți, acum punctabil. Da. Vii. Ia, hai! Da? Nu vrea. Ai pierdut cu păță. Nu, nu. Odată în mea. Da, ăla-i. Ia, vezi? Dă-i drum. Dar ce să fac? Vânt, ăsta-i vântul. Și când e noastră, când ce tu faci, nu nimic. N-a nici zăr, aia, ăla e de 20. Nu faci de da. Da, ăla. Venit pe 16. Deodată pe noapte. Vine Șoani dimineața. Doamne ferește. Din câtele Șoani pescuiește și ea. Cu două bete pescuiește ea, cu două el și cu două prieteni de lor. Nimic, bă, niciun pește. Uite așa, da. Acum, bine. E foarte cu pește. Dimineața am dat, pe la vreo 12, de până bă, să te gândești. Șoani, eu zic, bă, ai bine de mânzat. Da. Dar de unde? De pe 16, că ai ținut cu Șoani și de dimineață te prind cu ele. Cu cumpărat 5. De ce te spune? Nu știu, da, cu vine, da? Cu vine, n-am. Au, mă, tu. Ia l-ai pe ăsta, mă. Ce faceam, bă? Da. Ai ajuns? Cu greu. Nu. O miliție pe drum, nu? Ce? Șoani, eu zis că e ceva ăsta pe drum.
Am văzut. În Diosig, ceva zilele Eu dai o minute comune cu sau... Fu, ce cale! Ce unde veniți? Ce unde veniți? Nu știu cum are. Mă plouat pentru că faci. Cred că are un pic, dar o pic curat. Nu știu ce vreme, cred că... Ești vânt. La ora șarpă. Păi da, de Nu. toți am. Păi doamne. Trio plecat amuia. Unul după asta? Da. Nu simți că vine. Mai ales, mai înainte au plecat 3 și numai unul. Nu va mai veni. Așa e. N-ai fost încă anul ăsta, pai? Hai să fac tot. Ai văzut? Schimbăm hârligii. Ciao, Marius, Cristi. Uai de capul meu. Mare au fost, au mic. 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 Cel mai mare. E asta zici? Ciocul ăsta zici? Am. Sincer ăla. Sărul clasă. Nu intra în amorul meu și să zici. Bă, dar hârligul ăsta mult l-am pus. Dai hârlig mic. Cum mai mare. Dacă intră să rămâi așa. Patrulea. Spatele a scăpat. Mai, nu? Nu, al patrulea săpat. Pot 3 ai făcut cu 3. Cred că trebuie să faci cu ceva mai mare. Vai, câte mași. Ce, zilele de oficul sau așa? Era festivitate, nu zilele de sigur. Dacă erau zile de sigur, și ani era bat. Da, dacă nu de Bă, aia spun! Da, nu, aici în spate nu, cum să cu ea. Da, nu, La Debrecen Blai, ai sigur. Da, eu sunt Debrecen. Bun? Piran. Pigiaro, n-au. Pigliato. Mari, te megvoltam akasztva. Pont itt. Nagyon megvoltam. De csak félt kivenni Zsolti. Nem tudom, mire kellett kérni. Én lettem. Végül. Volt ilyen. Nekem amúgy belement a dolgokba. Orr. Vele. Dar tu ai mai fost acolo, așa-i? Anul trecut? Și? Vastag bűn. Da, ți-am arătat, amurul. Mi-ai arătat, dar... Cam ce pe ce merge acolo? Trebuie finesco sau bilă simplă sau cum? Popa? Bă, mere și pe beguri. Da, noi am pescuit pe bilă simplă. Aha. Täällä kalender. Ei ploaia, cum zice, la ora 18. Eu nem tava Loi și noi. Loi și noi. Seara. Tare curios dacă vine ploaia, se schimbă ceva. Așa a arătat la colegul. Tu-ți dai seama ce telefon am eu? Da. Zice că-s la Debrecen. Bă, bune! Hai te uită! Uite, dar Debrecenul cam la ce distanță e de aici? Hai să arunci. Păi ți-a intrat roaming, nu, ha?
Dacă și ce a intrat, Deja plouă la Debrecen. dacă ploaia de pe și face, nu chiar așa. Imediat. Trebuie să punem alea tompi. De fapt, nu tare are. Hai răbdare, leacă, trebuie să încarci o leacă. Dacă tare ploaie, ai găsit ploaie, o tot ploaie. Poate ploaie în sat, mă, Unde? în sat. Tu crezi că nu este așa ceva să ploaie în sat și aici, nu? Bineînțeles. Cum să nu e? Cum? Doar ești la 5 km de sat. Dau și ca o bravo. Un punct de asta de bine. Poate. Și pește care mi-o căcat tot ăsta, tot aici, tot pe rost. Și asta e. Pe ăla care l-a Și ăla care ăla puțin, de este care cacă de acolo până aici, ia. Da, păi îți dai seama ce digeste bună au bine. Da, păi nu, așa merg binele, dacă au digeste, dacă n-au digeste, a doua zi nu mai pot să crezi. Breci. Au! Când scos, te lansez! Nu desfac frâna tare și vedeam, nu scoate. Da, da, Am așa, mai aerisit un pic locul. da, da, așa stă și în țapă, repede. Na bine. 120 de grame de iubire, plus că frâna nu-i desfăcută. Nu e 120, că numai 100. 110 care cu voi. No, păi ai văzut ceva activitate de când ai venit? Un pic. Ide și eu, n-am mult. Malinka. E meleg. Așa căldură, du-ți, bag o pălincă, nu mă mai ridic. Băi, am vrut să fac și eu o altă bilă care merge aici, da? Încă nu am dat de ea. Azi, din Danică, bila mere. Pe asta roșie merge. Păi și alaltă mere. Am că a fost pescarul prost și a scăpat peștele în drill, e altceva. Nu mă trage răful la aia. Da, Dar da, dar au fost bățul la mine în mână. numai eu am scos, vezi? Numai eu am scos peștele, vezi? Nici tu, nici colegul. Păi dacă Da. nu te știe, Și fir de pasăre, și lase de tare, ce? Cârlig mic. mai tare nu se fac Deci tu? 3,75 Are vărul meu și mare. Sunt 3,75 scrie, dar e... mic. Astea le am din 2009. Eu direct de la producător. Da, este reprezentant, este de Oh, ia. De la... Și... Domn. Uite-te la râde. Așa lansetă faină. Eu am zis că, domnule, dacă n-aș avea lanset cam mult de peste ei, am cumpărat 3 de peste. Uite-te ce inele are. La America. Că da, e și spus. Cam cât, bă, cam cât lanseta asta e salon.
Dar e mai ușoară decât asta. Da. Ăsta are 420 de grame, ăla are 410. Pomb X. Pomb X. Și la cetareu mai are spombul, reacționează pe spomb. Da. Dar uite, de Și exemplu, pe cobră. la concursul la care am fost eu, ăla caritabilul, Ăla mi-a zis că numai pe cobră. nu pe cobră, Mi-a zis. au luat concursul. Și pescuit în 80 de metri. Hai de 80, na, 76 de metri, 80 de metri. Pula care, ăla îl pescuiesc. Dacă pui o găleată, bag în găleată. 100%. Cât de mic pot pescui? Auzi, ericturile astea. Eu am avut, adică am emis din ăla. N-am vrut să-mi iau ericturi. N-are nicio diferență. M-a sunat într-o dimineață vărul meu, bă, am aici unul care joacă la aparate. Are 4 RX-uri, 20 de milioane. Ți le trebuie? Hai de viața. De două ori ia. Da. De două ori pe la ce tarif cu el. Nu, 20 de milioane. Am zis, stai că am fost în piscină, stai că mă îmbrac și vă duc cu el. Bun. Se întâmplă, doctore. Liniște, Hai să luăm sculat. Și băiatul are bire de la mine, ăsta care pe aici, la care i-am dat prehidul. Uite-ui, mama, măsi. Băi, pula. Na. S-a speriat de tine, vezi? Bă! Și nu i-am putut. Ce bagă ți-am ăsta. Hai, că nu știu. Hai, Dani, de acolo. Nu. Hai de acolo. Hai să fiu aruncat. Uai, ce m-am tras. Aparat de scos pești. Pe post aparat de scos pești. Ăla-n pula care... Mai intră, nu a fost așa mare, n-a râs. Șepte 8 kg. Mă, când intră din ăștia, îți faci concursul pe ei. Dacă e și cantitate... Dar noi nu suntem acum. Noi, când avem tompul? Septembrie? Nu o să tragem tandul ăsta sau celălalt, ăla din față. Hai, n-ai. Aduc vreo 100 de kg de bobițe. Hai de viața mea. 100 de kg de sămânță. Cu semințe aducem și le facem aici. Ale este frică. Eu pun un cârlig mai mare. Ce? Da, încercăm. Am al treilea semnal. 3 pești a pierdut așa. Da. Nu, dacă și pe ăsta scapă, atunci... Doi suntem de vină.